sunt Vlad și astăzi voi face un videoclip cu NFS Most Wanted. Da, ați auzit bine, NFS Most Wanted. 2012. Așa, intrăm în net. De ce am făcut asta? Deci nu se putea sta eu cu minte. Vedeți? Nu știu, îi zice, o mașină are un nume ciudat. Îi zice baston. Sau batson, nu știu. Nu pot da seama. Mă luăm curba. Dăm nos. Nos dă nos. Și acum mergem după baston. Nu știu cum poate să zică la mașina aia baston. Baston. Când zic baston sau bason, cum îi zice la mașina aia, se pania și rahatul pe ea. Vladi. Da. Ce Yeee! Am găsit mașina. Față în față. Da, așa. Să vedeți și voi ce am făcut cu mașina aia. Vedeți? Vedeți? Tot am zbărt-o. Stai nou și frumos. Bă! Ce vrei? Dacă Aston, baston. Că nu știați. Mergem după un baston. Știați? Că mergem după un baston. Vine polițoiul. Și am putem să-i dăm că nu mai ne vede. Bă, dacă este un limitator de viteză, în care nu există în jocul ăsta. Da-te, mă. Și tu. Ia. Până. Ho. H-O. P-A. Hopa Penelopa. Ok? Ce greu mai are. Așa greu. Așa calculator. O pot jura că n-am mai văzut. Fapt, am văzut. Deci am avut eu calculatorul, alt calculator. Mă credeți că în 2 minute pornea Google-ul. În 5 minute intram pe YouTube. După aia, deci am ajuns la 7 minute. Și după aia 10 minute până se termină un videoclip de 1 minut. Deci vă mirați dacă mă auziți. Dacă e baston din ăla, mere, da baston? Serios? Baston? Cel mai ciudat nume. Dai mă pe scări. Sări. Fac eu. Iai. Să-mi credeți că am jurat în engleză. Oh my god. Nu cred. Nu pot să cred. Nu se poate. Nu. Ho, nu. Oh, nu. Nu credeam că e asta. Asonul. Eu credeam că e una mai nașpa, dar asta e o mașină foarte bună. Am avut eu una cu telecomandă, așa. Văzut ce fac de era. Avea și muzică.
Și din aia trebuia să construiesc singur, să-i pui. Fapt îți dădea piese, dar tu numai carcasa trebuia să-i pui. Am avut eu, mă credeți că... Am făcut orgie. Nu-i bine cum e, vreau mai... Vreau mai fain așa, nu griu ăsta. Asta mere. Semnalizăm frumos. Pentru doar să nu cumva să vină poliția să ne vadă. Like this. Bă, dar e fain că ne arată unde e poliția. Știți? Ca să ne putem feri. Și în plus, dacă mă duc lângă poliție și o las în pace, nu-i fac nimic, nu ne face nici nimic. Dar dacă mă duc și mă izbesc de ea, știți. Îmi confiscă mașina. Îi dau una învățătoare. Nu. Să mai întoarcem mult. Vedeți cât de greu merg, nu? Esc. Shamu. Ce pui? Oh my god. Doamne, dacă cât pot fi în cursa asta. Nu, sunt foarte mulți, nu se poate. Sunt prea mulți. Te mai bagi mult în mine, bă. Mașa, gata. Te duci? Mersi, pa. Hai, pa. Hai, fă. Dă-te, fă. Sunt pe poziția 7. Dacă n-ați văzut. Și e enervant că sunt pe 7. Dă-te. Marș. Dă-mi paci. Dă-mi. Am ce poziție. Vai de parcă. Spero cu 1. Dă-te. Cercam să sabotez pe ăla și m-am sabotat singur. Și tu, papa. Mă acasă. Dă-te, boss. Și tu, papa. Îi bag pe aia în parapet și am terminat cursa. De dragnuț. Sunt pe 4, serios? 3 trebuie să mă bag în ei. Dă-te și tu. Sper cu 3. În 2 trebuie să mă trântesc. Să nu fie... Eu nu mai suport, mă. Mi-are greu calculatorul și de-aia, dar mai și fac accidente. Fac accidente. 5. Mi-ai dat pe 4. Camera. Voi pune puțin pe pauză să fac ceva. Am încercat să-mi pun ceva. Vai. Sigur că sunt pe ultimul loc. Finish. Bă, ce loc să ai? 4, mere. Păi, cam tot cu acest episod pentru azi, de fapt nu pentru azi, pentru acum. Așa.
ăsta, videoclipul normal. Ok. Pa, pa!